care mă iubesc, voiam doar să le spun că le mulțumesc. Sunt buia ca Traianel, băiat de cartier și lansez la nivel național piesa Ozar din albumul Analia. Iar celor ce vor să mă suspende și sunt plin de ură, voiam doar să le spun na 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 na. Cântecul face parte din curentul hip-hop, popo music și este dedicat dusmanilor mei. Și ziua uie, noaptea uie, dimineața uie, iară zi și noapte visam puie și raportul de țară. Dar în sfârșit cu aderarea e bătută în cuie și putem striga cu toții uie! Uie! Pentru Puia și frații mei Năstă, Patricianu, Tărițelu și pentru toți cei pe care i-am băgat la bulău. Iar celor ce vor să mă suspende și sunt plin de ură, voiam doar să le spun na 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 na.